Europe is failing to manage its bear population. The large mammals are victims of human abuse, and humans are victims of bear conflict. The relationship between people and bears has turned to chaos and law-breaking. Bears are kept caged in private homes and outside restaurants in Slovenia, Albania, and Romania. Many suffer and others die or disappear. In Kosovo, bear fat is available on the black market as an ointment and a food. In Romania, local and foreign tourists feed wild bears on the street and force them to pose for selfies. When they attack us, is nature responsible or are we guilty? Bears are protected by EU law, but each country operates its own policy of hunting, saving, or eating the animals. A bear could face death or survival, depending on whether it lives in Estonia or Latvia, Norway or Sweden. In Italy, a bear that kills a man is the subject of a trial that captivates a nation. In Slovenia, such a bear would be chopped up and boiled in a stew. In this film, we show how we abuse bears, how bears attack us, and what happens when humans take the law into their own hands. We're here on the Transfăgărășeni Highway, near the highest mountain in Romania. Here, on a 30-kilometre stretch of road, are 20 bears begging for food. People are throwing them sandwiches, bananas, anything they can find in their car. Then, they're posting selfies of themselves with the bears on social media and making videos with the bears for TikTok. The result is that a mountain road becomes a petting zoo, and drivers are putting other people at risk. Soicii au făcut pui și i-au învățat să stea la stradă și tot aici au stat tot timpul. De începând de acum 6-7 ani care a început o ursoaică, a perpetuat specia și puii tot au stat la 4-5 generații, au stat la stradă. Oamenii hrănesc crezând că le fac un bine urșilor și acum ursul e un animal inteligent. Dacă știe că capătă mâncare aici la marginea drumului, ce rost are să mă ducă să mă umble după aia în pădure. Știe că primește mâncare. Totuși, în ciuda faptului că oamenii au înțeles că nu trebuie să hrănească animalele, apelurile la 112 pe care le-am avut în acest an aproape că s-au dublat față de anul trecut. Motivul pentru care este semnalată prezența urșilor, oamenii nu se simt în siguranță, fiind o zonă turistică, oamenii vor să se mai plimbe, iar prezența urșilor, chiar dacă este doar pe drumul național, îi fac să nu se simtă în siguranță. Hrănirea sau fotografierea urșilor la mai puțin de 20 de metri constituie contravenție conform hotărârii Consiliului Local. Localnicii nu îi hrănesc pentru că știu că hrănindu-i o să-i atragă către comunitatea lor, către localități. În ultima perioadă se constată că mai mulți turiști străini hrănesc animale sălbatice. Este o atracție pentru turiști. Foarte mulți turiști vin special pentru asta. Și ce mănâncă? În general, hrană care se găsește pentru oameni. Fructe, legume, hrană constând în pâine, pufuleți, dulciuri.
Pentru un filmuleț sau pentru o poză cu urși, un turist își riscă în primul rând viața, pentru că stând cât mai aproape de urs, animalul sălbatic nu știe ce intenție are turistul și va încerca să se apropie de el. Poate crede că are ceva în mână, mâncare, și va încerca să se apropie cât mai aproape de turist, e posibil să-l rănească. Din partea noastră riscă o sancțiune pentru hrănirea animalelor sălbatice, deoarece este interzisă, însă acest lucru este mai greu de aplicat, având în vedere că pentru a sancționa o persoană care i-a oferit hrană animalului, trebuie să ne apropiem de acea persoană. Care oferită de oamenii face să mai găteamă de nimic, să sperie de niciun lucru. Părerea cetățenilor este împărțită. Atunci când îi sancționăm, apar tabere care spun că pentru o poză i-ați dat 500 de lei amendă. Iar dimpotrivă sunt tabere care spun de ce nu îi dați amendă, că uitați, face poză și atunci suntem cumva la mijloc. Sfatul este să nu-l hrănească, nu le face bine, îi condamnă la moarte. Cum spun specialiștii, un urs hrănit este un urs condamnat la moarte. Acel urs nu știe să vâneze, să-și procure hrana singur. Pentru că este mult mai simplu să iasă la stradă și să o primească de-a gata. Cei tineri dornici de senzații tari, care consideră că fac un mare lucru postând un filmuleț pe diverse rețele sociale, să-și atragă urmăritori, riscând totuși să-și piardă viața sau să fie atacați de urs. Nu merită pentru o poză sau pentru o filmare, pentru că urșii sunt animale imprevizibile care nu poți ști cum vor acționa. We wanted to know what bear experts from across Europe and those living with bears thought about drivers feeding bears on the Trans-Fagurashan highway. So we showed them this video and recorded their reactions. Oddio. Mamma mia. A gde je ovo? Romania. Romania. Ok. Vabbè, quello che succede anche qui. Vabbè, qui ci esce livello, no? Sì. Mi fanno male dentro proprio. Perché questo è un circo. Questo è il circo. Questo non è. Questi animali hanno una dignità che fa impressione. Gli orsi sono opportunisti. Questi due sono probabilmente due fratelli giovani, quindi molto inesperti. Hanno capito che le macchine portano cibo facile. Hanno perso il timore Della persona. Koliko vidimo u ovoj slici nisu krivi medvedi. Krivi su ljudi i auta što im ometaju tu na njihovoj teritoriji. Dobro, ali oni, vidiš, ljubav prema medveda, vidiš, i oni čisto i žele kao atrakcija da ih ispoštuju i da im daju nešto hrane ili da ih pozdrave. Vidite kako medved ustaje na dve noge, faktički kao... Čak i pozdravio. Da, normalno. Ta životinja koja... Normalno, to je... Gdje bi rekao da je prva životinja za ljudi koja je kao prijatelj. Lui ha fatto una cosa divertente e carina, ma poi torna a casa e della sorte di quell'orso non sa più niente. Io credo che ci sia un problema culturale alla base di questo. Secondo me dare da mangiare in modo così diretto a un animale selvatico, soprattutto a un orso che rappresenta veramente il mondo selvaggio, secondo me
Vuol dire che noi come esseri umani abbiamo perso veramente quello, la natura. They are kind of breaking this barrier between wildlife and humanity. So these bears, for example, sooner or later will start connecting humans with food, and they will be not afraid or not shy to go in the inhabited areas. And if they can find the food there, okay, otherwise they might risk attacking livestock or even people. It's a practice which should be stopped. I don't want to see the supreme symbol of wilderness begging on the side of the road for a few scraps. It is a very, very, very huge selfishness. And you are not thinking that, oh, really, I just take a video. But there are, I don't know, 100 or 1,000 persons who make just a video. And every kind of video or picture or food, it's pushing the bear closer to the death. This is number one human safety issue. We have a lot of experience with this, especially from North America, when especially in the 70s and 80s, there were a lot of human injuries, also several fatalities that all came from these basically hand-feeding bears. So they took a pretty strict regulations there. And once this was implemented, you could see a sharp decline in human fatalities and injuries. One of the solutions would be to put them down, possibly as humanely as possible. Urși ar trebui luați de acolo pentru că acești urși au un comportament deja deviat. Ei s-au învățat și dacă îi duci, de exemplu, se spune că ursul trebuie relocat. Dar relocare nu înseamnă la 30 de kilometri, că el într-o seară e înapoi. Trebuie duși în locuri mult mai depărtate. Soluția pe Transfăgărășan, eu la ora actuală nu o văd și vă spun de ce. Și dacă eutanasiază pe ăștia, și dacă îi duce în centre de reabilitare, și dacă îi vânează, dar asta nu poate fi o vânătoare pe marginea străzii și așa mai departe. Locul lor va fi luat imediat, vă garantez, într-o lună de alții. Pentru că sunt atât de mulți. We're here in the Levski Dom restaurant, 40 kilometers north of Ljubljana in Slovenia. This is an old hunting restaurant with stuffed animals and bearskins. And we're now going to have a look outside where there's an old female bear who's been here for 20 years. The owner told us the bear gave birth to a cub 5 years ago, which has since been relocated to the seaside. Keeping the bears here is legal. Slovenia has passed a law that allows the bears to stay in restaurants until they die. The problems that we have in Slovenia is that some restaurants have bears in cages because they are fascinating for the people. So they get more people to come and visit them so they can see the bear and then they profit. The legislation puts the minimal standards on how big the cage must be. We don't believe that is enough for the well-being of the bear. You have a bear in captivity, they do need bigger enclosures, they need things that they would encounter if they would be out. So torturing them in small cages, I think it's wrong. There is case that one young bear is lost without mother, after the car accident or something. The question is, what is better for this bear? To be for whole life caught in the cage or to be shot? I think it's a question to each of us, what is the preference, They don't belong in cages. They are wild animals, they're not domesticated, they don't need our help, they don't want our help. They are also exhibiting unnatural behavior, stereotypical behavior that we get when we put wild animals in confined spaces. They just pace up and down, or they just stand there or sit there
because they're just going crazy. There's nothing for them to do but exist. I don't think there is a good alternative. They probably wouldn't be able to go back into the nature. We don't want to shoot them, but sanctuaries are a way to go, where they have more space, where they can exhibit their natural behavior, where they can feel okay, where they can live a good life. Next to a petrol station on a busy road in the south of Slovenia is guest house and restaurant Gostilna Tušek. At the back is a farm with goats, ponies and chickens, and an enclosure with 2 bears who are slow and old. The waitress says the pair are rescue bears. The owner won't talk. So we're here in Gostilna Tušek in Slovenia, and I'm about to try one of the local delicacies, which is bear goulash. And over there are 2 restaurant bears who are in cages. So I'm eating goulash in front of 2 bears. The stew is served with fried cornmeal and cranberries for €17. It resembles a budget menu from an IKEA canteen with the added ingredient of Paddington. It's quite good. It tastes like beef, but a little bit leaner. Other places in Slovenia also serve bear. For a cold appetizer, a luxury restaurant offers bear prosciutto. But I feel a bit guilty eating. It is not just in Slovenia where bears are on display for the delight of visitors. In Romania, Menageria Dumbovița is a private zoo with over 100 animals. Managed by a local foundation, there is a lioness called Sheba and a lion called Zeus. They have given birth to 13 cubs. This young lion is called Aslan. You can pet him if you want. El doarme pe masă în bucătărie. Serios? Da. Visitors can fondle the wild animals. The zoo has 42 dogs running free. There is a white stag and a baboon called Bebe. One morning, 9 years ago, a box containing Bebe and a female baboon turned up outside the menageria. The owners welcomed the primates and gave them a home. One day, Bebe strangled the female baboon to death. These 2 brothers come from Bistrița, in the north of Romania. The owners say their mother was killed by poachers. We asked the woman about the names of the bears. She names them after the Russian president and a former Romanian minister of tourism who is in prison for corruption. This one's Putin, yeah? With the teeth, yeah? If the local authorities agree that such a location is sanitary, it's possible to keep animals in these conditions. In the ski resort of Straja in South Transylvania, there is another captive bear. A wooden sign on the main street points to Baloo. There is a worn and rusted cage with overgrown grass. Baloo lies up against a fence, drinking water and eating bread. A local businessman has built a cult of personality around Baloo. The new chairlift is named Telescaun Baloo. A ski school is named after Baloo. There are wooden totems of bears. Proprietarul acestei pensiuni crede că atrage clienți. Sigur că sunt și oameni care se distrează pe seama nenorocirii acestui urs. Private people should not keep these animals as pets, no matter the conditions that they can provide them with. They should be actually taken out from these cages and that they should live their remaining few years in a proper establishment, in a sanctuary. An international petition wants to free Baloo.
Although these bears in Tirana Zoo are living as decent a life as possible in captivity, in Albania there has been a culture of stealing bears from the wild. Illegal hunting is a huge problem considering the numbers, because out of population of 250, maximum 300 bears, considering that maybe something between 10 or 20 are killed, it makes around 10%. In the recent past, also the issue of bears in captivity was a big problem. Bears were being taken as cubs from the wild, usually by shooting their mother, because that's the only way how you can obtain the cubs. By killing reproductive females from the population, the impact is much bigger. You are not just removing that one individual bear, but you are removing the potential of that individual to live future generations of bears. So it was creating a sort of what is known in ecology as a population sinkhole. And there are cases of these young cubs being trafficked to other countries, something which is related to an easy profit. Usually the wildlife is considered no one's property, not common property, but no one's property. So those who can usually try to steal from it. Sometimes they say, or they pretend that they found the cubs alone somewhere in the mountains or in the woods, and they took them out of pity to protect or to feed them, and then they couldn't find a solution. From the interviews and the investigations that we've done, especially in 2010, 2013, we got to know that the price of a small cub could range from 300 euros up to 700 or 800 euros per cub. All the bears that were being kept in captivity, they were mostly rescued, a solution was found for them. However, there are still sporadic cases that happen, and we have indications of a very recent case where in a place in South Albania, in Tomor Mountain, two bear cubs are being kept in one such restaurant, and they are being exhibited for the pleasure of visitors. Aktualisht ndodhemi tek restorani Pjela të Murit në fshatin Ujanik në Republikën e Shqipërisë, ku po mbahen ilegalisht djalej. Tani po shkojmë ta shohim vendin saktësisht se ku ata janë duke u mbrojtur në këtë restoran. Këtu ata po mbahen me këtë hapësirë, edhe janë në kujdesin vazhdueshëm të disa personave. Këtu janë kushtet në të cilat ata po mbahen. Dhe ja, këtu po i shohim arend. Foto. Kuqa? A morë foto? Do përsham? Ja, vas. Hey, ba. Dil bukur foto, për ta bëjmë selfie. Një ashtu rrifë me tonë, po. Po nuk e di, ore, ju shikoni film, a ju shikoni qurë, pa dhe qatë, pa dhe. Katë, ariu ka një gjatë. Ta dini ju, të keni bërë shkollë, me qenë me shkollë, ha? Me nga dy universitete. Pa dhe pa, sa e ka shkullë, me. Hajde më të bëjmë foto nga atë, sa marri pra.
Pas 6 muajsh ndodhem sërish në malet e Tomorit në Republikën e Shqipërisë, në fshatin Ujanik në afërsitë të restorantit të quajtur Perla e Tomorit. Sipas informacioneve që kemi marrë, autoritetet shqiptare, më saktësisht Ministria e Mjedisit dhe Turizmit të Republikës së Shqipërisë, ka arritur një marrëveshje me pronarët e këtij restorani që t'i dorëzonin arenjtë e vegjël autoriteteve shqiptare në mënyrë që ata të përkujdeseshin më pastaj për këtë arenjë. Mirëpo, sipas informacioneve që kemi marrë nga banorët e kësaj zone, arenjët as nuk janë dorëzuar autoriteteve shqiptare, por as nuk janë më në kafazin e këtij restorani. Prandaj të shkojmë atje dhe ta shohim se çfarë ka ndodhur me arenjt dhe ku janë ata sot. A ka arusha këtu? Ha, kishim gjyllën. Okej. E i mbanin vetë, për i lëshuam se lë drejt e brotjes kafshëve. Po dhe që të regojt video. E ta shku, i keni mësu? Kemi mësuar këtu në teren. E ku i keni marrë këtu? I morëm të vegjen, ne? Ne i mbajtëm dherë në 1 vjeç, pastaj i lëshuam. Okej. Se gjuna. E tash qysh ushqehen këtu, se nëse kanë pas kontakt me njerëz është pa Jo, problem. mësuar spesi egrash, e ka si genetike, ka genetike. Gjëna që i pas këtë lëshu. Po ti fan do, nuk jetë drejt. S'ke drejt se mando dhe, se dëmë. E tash qysh, a i shehni këtu her pasire? Me kemi parë, me. A i ushqeni në këtu? Se gjëna, Milan. Nuk din të më ushqy vetë, më nëse... Jo, ushqeni. E i keni lëshu kështu në hapësirë private, apo kështu po pusë? Sa private, publike, po vjen. Oh my god. Ama nuk me lënë që i mundet me pasë rëzik në fatë mjerë? Kemi mësuar në. Releasing the bears into the wild might not be the best solution for their well-being. If the bears have been taken as very young and as cubs, it's not possible to just, bring them back to the wild because they haven't developed the instincts of surviving in the wild. So they really need these specialized centers to create the conditions for them to live a decent rest of their lives. Prej disave, arritja janë përdorur, është çuditshme, është përdorur në disa lokale të shtrejta të Shqipërisë për qëllime sepse nëse ti konsumon mish ariu, ti mund të kesh fuqi shumë të madhe, mund të kesh potencë shumë të madhe. U merresh djami tyre dhe përdoresh djoja për kurimin e disa sëmundjeve, siç është reumatizma apo artritit. Ka një komunitet i veçantë në Shqipëri e ka përdorur arinjt për qëllime djamin e tyre për qëllime gjoja për të trajtuar syrin e keq, magjit. The fat of the bears is usually believed by traditional medicine to be used as a good healer or speeding the healing of wounds or burns. Also, there used to be some restaurants offering bear meat to their customers, believing that it gives extra strength and it's also a kind of aphrodisiac. This isn't true. Our correspondent in Kosovo heard a rumor about bear fat on sale. She asked around villages and ordered the product for €30 a cup. Tash jemi në fshatin Belens, jemi të shku tek një familje cila shet bjanë të rengve në këtë fshat dhe dje kemi bo një porosi, kështu që tani po shkojmë që ta marrim ato. Përshëndetje. A je lodhë, që shi? Që, më falim djeve që shi? Mirë. Okej. Në këva? Okej. Shko të lyni, normal, kjo si po ma, dhe me dhe lyni. E shkrim këto aqysh? Ja, të shkrim e vëzë që. Si kur po ma. Okej, si po ma, të koka, okej. Po ma, të. E për lukë, për shambull, pse është shkat një manë ma shumë? Së më që më thonë varra që kanë lukë dhe i salta e. Okej. Edhe për zor trash. Edhe për zor trash është ta? Okej. Do sene që i kena provu vetë. Po e pëse sa kushton kështë normal, nëse ka. Dhe 100 euro për të bunitas. Po a? Një tazi bjen që kaq? Që kaq sasi? Po a? E dhe i për t'i sa me kushtet këtu, vitë nasi edhe të varur për këtu, ne jem në rrë punë atë. Okej. Po, thashtë talatë. E a është vështirë me gjithë, që se për shambull, këto disa kom lypë, gati krejt Kosovën. Që është njës. Po dhe?
Ju e merrni vet, atë qysha e bleni dikon? Ure ka pasë qitë. Okej. Të ne ke merë. Në dhe super. Në rezervu ku shkon e pushën. Si quhet, pa hongër kur gjëjtë. Okej. E hali ljumë dhe pushën. Pa kilo më që më nërë se dhe i trave. Okej. Dhe? Kam përdor bure, vetë në përdor. Okej. Ska mund më që pili u kësit. Okej. Pa përdori ka bëhen. Ne faleminderit shumë. Hajde. Po, kjo është Azi. Cilin e mora. Në pyetje tjetër, a e dini që në disa pjesë të fshatrave të shtimës ekziston shitja ilegale e djamit të rinjve. Për shembull kemi pa dhe është edhe në tren, për shembull në shesin djamin e rinjve. Sa jeni të informuar? Ne nuk kemi informata lidhe me këtë, po ne do të shohim me nivelin lokal komunin përkatëse dhe do të shohim se çysh mundet mos zgjedh ky problem, përndryshe kjo nuk është lejuar. Eu mă numesc Racoș Ionuț, din Lepșa, comuna Tunci, județul Vrancea. Pe zi am vrut să mă duc după Ciuperci, după Ghebe, după Bureț. Cu asta mă mai ocup din când în când, mai câștig și eu un ban mai. Am mers pe drum forestier, am găsit câțiva acolo, m-am plecat să-i tai și m-am trezit cu ursul în spatele meu. Dar nu știu de unde a venit, cum a apărut, am țipat, m-a apucat de umăr de aici, am câteva urme lăsate de colț, după aia tăvălim. Și aici a băgat colțe, mi-a rupt partea nasului de aici, mi-a scos ochiul și aici a rămas cicatrice. Și unde mai aveți răni? Pe mână de aici, unde m-a apărat, am vrut să mă apăr. Cu mâna, eu un colț. Ăla s-a pus pe mine și atunci mi-a pocnit. M-a apucat de umăr de aici, am câteva urme lăsate de colț, de am ajuns aproape acasă. Poate Dumnezeu a avut milă de mine, că a putut să-mi iau rucsacul, să-mi iau lucrurile, să plec cu picioarele mele până mai în jos, 1 kilometru de tați asta. Am mers cu picioarele mele. După aia m-am întâlnit cu cineva, e o tabără de elvețieni. Ăștia m-au prins din urmă cu mașina, m-au pus în portbagaj, făceam numai sânge, eram plin de sânge pe mine. M-au dus până acasă, am vrut să mă schimb, dar nu aveam ce să mă schimb cu sângele curgea pe mine. A venit și zmurdă și l-a fi deranjat, nu știu, că nu am făcut gălăgie, n-am făcut. Alții spun că de ce n-am făcut gălăgie, că poate m-a auzit și nu și-a alăturat de mine. Nu-mi dau seama cu ce am greșit. Și ce se întâmplă cu acest urs? Nu știu, au fost cineva din zonă, au zis că prinde, nu l-au mai găsit, dar nu se știe ce s-a întâmplat. De fiecare dată când aud de urs, am o problemă. Mă cam gâdile pe spate. E un animal sălbatic care ar cam trebui să le dea la mulți frică. Să trăiți! Și dumneavoastră, Doamne ajută! Bună ziua! Bună ziua! Acum 2 ani, în data de 24 iulie, pe la amiază, pe la 1:30, am mâncat de amiază cu taică-mi meu și cu nevasta. Dânsul era pensionar, a fost de 80 de ani, dar mi-a ajutat. A fost sănătos, a simțit destul de bine și am avut ceva fân de adunat pe jos. Și a venit pe la amiază să mă schimbe, ca să mă pot duce să adun fânul. Am mâncat de amiază, eu ne-am prins caii la căruță, cu soția ne-am urcat în căruță și am plecat acasă la adunat de fân. Când a fost de după masa, pe la 6:30, o trebuie să venim înapoi la programul de mus, la programul de sară, de mulsul animalelor. Când am venit, nu l-am mai găsit. Am găsit numai animale singure pe pășune și dânsul nicăieri. S-a făcut noapte. Am găsit o capră din asta de-a mea domestică, răpită, ruptă cu mațele scausă, prinsă de gât. Hopa, atunci ne-am dat seama, zic că aici ai pericol. Aici ai baică, a fost ursul 100%, ni l-a omorât pe taică meu. Tot l-am căutat, nu l-am găsit și am sunat la 112, la echipele de intervenție. Nu a putut veni chiar atunci, că a fost plecați într-altă parte, tot la urs, tot la intervenție.
O venit cam pe la vreo 1 noaptea. Eu dat drumul la dronă și cum am învârtit drona, l-au găsit pe taică meu în niște tufișuri, era mort. Era omorât, capul zdrobit, omoplatul de la mâna stângă era scos afară, smuls afară, mușchiul la piciorul drept, mușchii, și el mare de sus, de genunche, și el mic, din jos de genunche, i-au fost rupți. No. Și desfigurat, distrus. Gâtul rupt, eu rup gâtul din partea dreaptă. Este un urs, maroniu roșcat așa. Ăla atacă oile, dar să nu vadă omul. Dacă vede ciobanul, nu mai are treabă cu oile. Ăla direct la om merge. Când ziua mormântării, m-au atacat și pe mine. Am avut noroc că au fost 2 băieți cu mine, fugea, mi s-au băgat în turn și fugea după oi, să prindă o oaie, era flămând, vă dați seama. Cu gura căscată, cu limba scoasă și eu cu câinii am intervenit. Au intervenit câinii și eu după câini, ca să-l alung, să-l scot din turmă afară. Ăla când m-au văzut pe mine, nu i-a mai trebuit oaie, carne de oaie, direct pe mine. Direct pe mine să vină. Și apoi o striga băieții și am avut noroc că în spatele meu, așa la vreo 5 metri, a fost o tufă mare de spini. Și m-am tras după tufa aia de spini. Cât ce am ajuns eu după tufă, el a fost de unde am plecat eu. Dacă nu era tufa aia de spini, cred că mă termina și pe mine. Rog că am scăpat cum am scăpat, dar de atunci nu l-am mai văzut. Umblă prin tufe până dă ursul de ea și îi trage pe celea. Dar știle mama sărășii care au rămas. Nu li frică de oameni, nu li frică de câini, încă din contra, când aud voce de om, gură de om, acolo să duc pe tine, vin pe tine și te omoră. Uitați aici, încă 2. Pe aici o coborât în jos. Ăsta a fost azi noapte la mine. Ăsta ne-a atacat animalele. Ăsta ne-a prins mie animalele. Ne-a prins oile. Aseară câte v-a luat? 2 bucăți. Căcat tot de urs. Asta cu ce? Cu prune. Sâmburi, uitați, de prună. Păi până la urma urmii, noi trebuie să falimentăm. Că vrem, că nu vrem, falimentăm. Că urșii ăștia ne scot din animale afară. No. Și dacă nu falimentăm noi, că n-are rost, mai bine le vindem și ne axăm pe altceva. Numai bani, bani și muncă. Bani, bani și muncă și pagubă până e lumea. Că câinii, la urma urmii, dacă trage în linie, ne alegem cu boala în oasă, numai cu obosala. Câștigul îl mănâncă ursul. Până acum ceva ani de zile, Sobeja era o localitate destul de sigură și care puteai să mergi oricând pe munte, să vizitezi, să te plimbi în aer liber și așa mai departe. La momentul ăsta nu mai este o localitate sigură. Ce găsește pe afară și intră acum la bucate, la oameni, la cucuruz, cartofi, în livezi. La momentul actual este cea mai mare problemă. Se plimbă noaptea prin localitate. Nu mai putem riscăm să lăsăm copiii pe stradă după ce se întunecă sau chiar și noi să plecăm. Seara, în primul rând, oamenii nu mai îndrăzneau să iasă. Eu am auzit că un om s-a dus la vecin cu mașina seara. Deci e poate ciudat și e o glumă, poate, dar aici am ajuns. Livezile sunt praf, toate culturile de viță de vie sunt praf, pomii sunt rupți, porumbul este făcut praf și așa mai departe. Și ce poate să facă un primar pentru a controla acest fenomen? Absolut nimic. Ei sunt frumoși ca animale, zdrăguțe, da, într-adevăr, dar pot produce foarte mari pagube. În fiecare săptămână se reaprinde, oamenii vorbesc între ei, postează pe Facebook, a fost atacată stâna unui cetățean, a fost atacată stâna altui cetățean, i-a fost luat porcul pădurarului din Coteț, i-a fost luat porcul cetățeanului și pun poze. Să vedeți cum arată un porc mâncat de urs. Deci efectiv îl mănâncă pe tot, rămâne doar pielea, dinții și copitele. Atât. Toate sesizări cu decizii și avem livezi. Aici o oaie mâncată, v-a mai rămas numai capul. Vedeți? Cam așa mănâncă ursul. Începând de o săptămână jumătate, cred că 2 de acum, suntem într-o alertă maximă. Într-unul din satele noastre, din prejur de aici, satul Fetești, avem atac de urs
la animalele domestice, când nimeni nu a dat nas în nas cu ursul. Singura problemă acum, ursul ăsta, mai 1-2 câți ori fi, sunt un pic mai insistenți, carnivori au dat de gustul cărnii și ei vin și își caută prada în sat. Practic, atacă animalele vii. Am avut la câteva gospodării atac unde au ucis porci, unde porci mâncați, porci luați definitiv și cărați spre viziunile din zona de unde sunt bârloagele. It is November. The villagers are worried that the bears will take away the pig they have fattened to eat for Christmas. Gardul acolo unde e făcut el acum a fost distrus, a fost rupt tot, de la scos, a intrat, a rupt gardul, de a intrat acolo. Vină încoace la mine. A rupt tot, de a intrat aici și ăsta fiind mai mic, a scăpat pe între ghearele lui. Deci au fost 2 acolo și a rămas unul l-a luat. Să teme lumea, nu mai cresc nimeni, nici găini, nici porci, nici nimic. Din cauza că pentru ce să le crească? Pentru animale sălbatice, pentru urși? Păi eu am copii, toată lumea avem copii. Autobuzul aici așa vine la 8 seara, e întuneric. Vin copii de la școală care fac naveta de la Panciu, de la Focșani. Îi atacă și se poate întâmpla o tragedie, până când așteptăm chestiile astea. În 2019, la 500 de metri de case, de limita intravilanului, era o gospodărie acolo, o fermă a unui cetățean pe care l-am găsit lovituri, rupturi. Era practic mâncat de urs, rupt în 2, ucis de urs. După 2 luni de zile de monitorizări și solicitări la Ministerul Mediului, ne-au permis să împușcăm acel urs. Vă dați seama cât de dificil este să ajungem acolo. Nu mi se pare corect. Deci aici vorbim și zic eu că primează siguranța cetățeanului. Despre asta vorbim. Dacă am ajuns în România în 2023 ca siguranța cetățenului să primeze mai puțin, iar ursul să fie pus așa într-un soclu și să-l protejăm. Fiind atâtea pericole cu animale sălbatice, riscăm să depopulăm localitățile rurale din România, pentru că nimeni nu-și permite să-și lase familia sus la munte să fie atacat de animalele sălbatice. Soluția, și știm foarte bine care sunt soluțiile și nu trebuie să ne ascundem după degete, este extracția prin împușcare. E simplu. Fiindcă noi nu mai putem, la momentul ăsta, noi nu putem să avem un control al populației. Legislația din România este făcută în așa fel încât nu permite nici cote de recoltă, nu permite nici vânătoare controlată. Before 2017, Romanian hunting associations in each county had a quota of bears they could kill. A new law banned this practice. Now, when a bear causes problems in a town, a response team of a vet, hunter, policeman and mayor must chase away the bear with noise. If this does not work, they have to tranquilize and relocate the bear. Only if the bear comes back and keeps causing damage can they authorize a bear kill. The responsibility for controlling bears shifted from the hunting organizations to local politicians. Primarul de comună a devenit și vânător, și veterinar, și jandarm, și tot ce vreți dumneavoastră, responsabil 100% de, nu știu, îndepărtarea, recoltarea, împușcarea unui exemplar sau mai multor exemplare de urși. Dacă guvernul nu legiferează chestiile astea, noi suntem legați de mâini și de picioare. Nu putem să facem absolut nimic. Și eu sunt un iubitor de animale, deci nu vânez, n-am astfel de vicii sub nicio formă, dar trebuie să înțelegem că animalul trebuie să stea acolo unde este locul. Deci, în primul rând, primează siguranța oamenilor. Înțelegem că trebuie să avem grijă de această specie de animal sălbatic, însă niciodată, niciun fel de animal nu poate fi mai presus decât omul. Niciodată. A fost prins un urs aici, așa, într-o sârmă, în ceva. La vreo 2 ore m-am dus ca să repar gardul, dar a fost poliție, jandarmerie, au fost primării, toți. L-au scos, l-au tranquilizat și l-au mutat metru de gard. Din câte știu eu, că nu prea am așa multă școală, dar trebuia repartizat, nu? Ei l-au mutat de aici în șanță. Când am ajuns acolo, aveam drujba în mână, tai un lemn ca să-l pun în gard acolo, unde a rupt el gardul. Am pornit drujba și a venit din grădină și m-a atacat. Având drujba în mână, m-am apărat cu drujba, dar nu am putut să-i fac rău.
decât mai mult l-am întărătat. M-a prins după un copac și m-am luptat cu el, l-am împins, de-am putut fugi de el. El cu gura, a vrut să mă mănânce, da. Asta e, a tăbărât sătenii, m-a ajutat. Almintele era mort. M-am luptat cu el, termen de 20 de minute. Până a venit băiețașul ăsta, de l-am împins cu furca după mine și au tăbărât sătenii. Băieții de la care montau fibra aici, așa, a fost în stâlp. Și chiar au filmat și au văzut tot. Și au venit și ei în ajutor, dar n-au avut cu ce, cu mâinile goale, ce să-i faci la un urs? Cu mâinile goale. Fugiți! N-a lăsat-i cealaltă singur acolo! Am avut sânge rece, că dacă n-aveam sânge rece, muream. Au fost 20 de inși care au tăbărât până la urmă, de m-au scos de acolo, el a venit primul și după a mai venit, au dat fiecare cu o țambră, cu un lemn, cu o furcă, cu nu știu ce. Ce să fac? Trebuia să-i facem ceva, că ieșea în stradă și erau 30-40 de copii. Ursul a fost omorât de câte săteni. A fost omorât. L-au bătut cu pare în cap, cu ce au apucat fiecare. Buongiorno, siamo nel Parco Nazionale d'Abruzzo Lazio Molise. È un parco a cavallo di 3 regioni, appunto Abruzzo, Lazio e Molise, che si trova nel centro-sud Italia. Noi siamo una delle 12 pattuglie di Guardia Parco. Io sono Ezecchiatrella. Io sono Anna Grassi. La caratteristica principale del Guardia Parco è la profonda conoscenza del territorio. Profonda conoscenza significa che avere la consapevolezza di quello che succede nel territorio che sorvegliamo. Guarda, si vede? Guarda qua. È un albero dove gli orsi si grattano e serve probabilmente per gli orsi, serve per marcare il territorio. There used to be bears all across Italy, all the way from the Alps to Calabria. L'orso bruno marsicano è una sottospecie dell'orso bruno europeo. Questa popolazione si è isolata e quindi si è staccata anche geneticamente dalla popolazione europea circa 3 o 4 mila anni fa. By 1922, the Marsican bear population was close to extinction. Since then, there has been a hunting ban and the national park was established. This has saved the chamois and wolf from extinction. 5,000 residents live here, and every year the park welcomes around 3.5 million tourists. 60 bears remain. La popolazione di orso bruno marsicano è una popolazione che è a grande rischio di estinzione perché i numeri sono ancora molto bassi. E le 2 stime genetiche che sono state condotte ci dicono che la popolazione è rimasta stabile. I dati incoraggianti che abbiamo con il nostro monitoraggio riguardano l'espansione fuori dal parco, soprattutto l'espansione delle femmine. Noi cerchiamo di tutelare meglio questa specie. Gli effetti sono soprattutto a livello gestionale, più che di miglioramenti ambientali. Ad esempio in estate, quando fruttifica la bacca del ramno, i sentieri vengono chiusi al pubblico. Molti esemplari di orso si sono allontanati dal parco e hanno scelto come areale zone fuori parco. Come viene percepita la presenza dell'orso? Nel cuore del parco e nella zona più a stretto contatto, quindi l'area contigua, tutto sommato è diventato un motivo di attrazione. Nelle aree periferiche, dove l'apporto turistico è molto minore, l'orso viene ancora visto con una certa, come dire, non è considerato un nemico, ma se entra 3 giorni di seguito nel pollaio, nel cortile o da qualche parte, cominciano ad alzarsi delle voci. E allora bisogna salvaguardare il rapporto che c'è tra
le popolazioni che vivono costantemente, quotidianamente il rapporto con l'orso e che hanno delle difficoltà, perché oggettivamente se ti entra un orso in un orto e ti crea delle difficoltà, noi abbiamo continuamente persone che dicono ma se c'è l'orso che è buonissimo ma trova mio figlio di 2 anni, qual è la reazione dell'orso? È sicuro che l'orso non aggredisce il bambino? No, non è sicuro. E quindi una delle domande che io faccio spesso è quella di dire: scusate, ma prima di capire come possiamo convivere con questi animali, vi siete mai chiesti del perché è importante convivere con questi animali? La verità sta nel fatto che l'orso, ma anche come il lupo, i grandi predatori in genere, sono chiamati in termini scientifici specie ombrello. Che cosa significa? Significa che loro, come noi, che siamo animali, sono all'apice della catena alimentare. Quindi significa che tutto quello che sta sotto l'apice della catena alimentare è protetto e quindi è sano. Dovremmo farlo per egoismo, nel senso che se noi vogliamo continuare a vivere su questo pianeta e la crisi climatica ce lo sta facendo vedere in maniera molto forte, noi dovremmo mantenere gli ecosistemi sani. This is Amarena, a 10-year-old female bear. Amarena means black cherry in Italian. The park has named her after the fruit she loves to eat. She regularly visits the towns in and around the park, searching for easy food. She has become a confident bear, who may not cause problems, but is getting too close to humans. Amarena, come anche altre orse femmine, tendono ad avvicinarsi ai paesi perché in questo modo tengono un po' al sicuro i cuccioli, no? Da un'eventuale predazione di un maschio che magari vuole aggredirli per rimandare la femmina in calore e quindi riaccoppiarsi. E la ragione verosimilmente è che i giovani tendono a sfuggire alla competizione con gli animali adulti, i maschi ma anche le femmine, e trovano un terreno fertile legato alla e dovuto alla grande accettazione che c'è da parte della gran parte delle popolazioni. The park does everything possible to limit the contact between people and bears. Amarena, quando è stata quest'anno a Villalago, che insomma è ritornata a Villalago con i 2 cuccioli, noi abbiamo assicurato 1 mese e mezzo con 2 turni di sorveglianza di guardia parco in orario notturno, quindi l'orario in cui più o meno si muove, ma proprio per assicurare quel cordone, no? Quella barriera tra gli orsi e le persone. I rischi che derivano da una convivenza con l'uomo sono molteplici per l'orso bruno marsicano. La maggior parte degli orsi muore per cause antropogeniche, dirette o indirette. Dirette, il bracconaggio ad esempio, che purtroppo non è ancora debellato neanche in queste aree, quindi magari non è diretto sull'orso, ma l'uso del veleno ad esempio di lacci rivolti magari a cervi, cinghiali o a lupi sono ancora fortemente presenti nel territorio. Quando c'è stata Amarena con i 4 cuccioli a Villalago, dove sono arrivate ogni giorno 300-400 persone, solo per fare un video, quello che mi sono sempre chiesta io è quante di queste persone sono tornate a casa con la consapevolezza che hanno visto uno degli ultimi orsi bruni marsicani. Quindi quello che è più importante è fare la foto del secolo. Quindi la foto più da vicino, il video più importante, e nessuno pensa a quanto può disturbare questi animali. Provate ad immaginare noi un po' il grande fratello nostro, no? Noi abbiamo messo delle persone dentro una casa e le abbiamo osservate sempre. E immaginate che una cosa di questo tipo avviene oggi con gli animali. Ma senza che loro ce l'hanno chiesto però, e senza che noi li paghiamo per fare questo. Quindi la sfida del futuro è che le persone dovrebbero capire, perché noi ci riempiamo la bocca con la parola rispetto, ma non siamo veramente capaci di capire che cosa significa rispetto. Spesso rispetto significa fare un passo indietro.
We're here in the Italian town of San Benedetto del Marsi, where 2 days ago a female bear, Amarena, and her 2 cubs intruded onto this property. She then jumped over the fence. A 56-year-old man living at the house, Andrea Leonbruni, believed she and her cubs were about to eat his chickens. He took out a 12-gauge shotgun and fired at the bear. Then he called the cops and turned himself in. Before anyone could save her, Amarena died by the fence. The authorities are still searching for those cubs who were last sighted last night. La sera che ci hanno chiamato perché appunto le nostre colleghe avevano trovato la persona che aveva sparato, le mie colleghe che mi hanno chiamato dicendomi di correre immediatamente col veterinario perché Amarena era ancora viva, erano veramente scioccate. Per noi tutti è stato uno shock emotivo perché su Amarena, che conosciamo da quando è cucciola, abbiamo investito gran parte del nostro tempo. Quindi una persona che prende, spara a un orso e questa persona non ha ucciso un orso qualunque, ha ucciso un'orsa molto conosciuta, una madre, quindi ha ucciso potenzialmente 3 orsi perché le chance di sopravvivenza sono basse. È stato paralizzante l'idea che abbiamo perso una femmina di orso marsicano, che è una femmina poi preziosa, che in questi ultimi anni ci ha regalato 6 cuccioli e quindi un'ulteriore speranza, no, di sopravvivenza di questa popolazione. Noi come forze dell'ordine è chiaro che siamo intervenuti nell'immediatezza dopo l'evento che è accaduto. È chiaro che lascia sempre una forte amarezza perché magari non si è riusciti fino in fondo a fare una prevenzione rispetto ad una repressione che adesso sicuramente si deve mettere in atto. L'intervento che c'è stato dei carabinieri territoriali e dei carabinieri forestali tende ad accertare quelle che sono state le dinamiche, perché ovviamente gli animali se si avvicinano all'uomo e l'uomo viene aggredito e quindi c'è una legittima difesa, è chiaro che diciamo, non c'è una scriminante, quindi non c'è un reato, altrimenti qualora l'uccisione sia fatta con crudeltà o senza necessità esiste un reato, è un reato specifico che prevede un delitto e quindi anche la reclusione. After he killed Amarena, the shooter received death threats. A mural appeared at the end of the street where he lives with a skull and a gun. At night, the cubs returned to the place where their mother died. They smelled her blood there. At the site of the death, a trap of dead chickens is set up for the cubs. I cuccioli di Amarena hanno attualmente 8-9 mesi, quindi sono potenzialmente autosufficienti dal punto di vista alimentare. Hanno conosciuto il territorio, quindi hanno comunque innata la conoscenza del territorio, sapranno sicuramente andare in ibernazione. Quindi l'idea era, li proviamo a prendere, vediamo in che condizioni stanno e la prima cosa li riportiamo nel parco. Ok, poi se ci accorgiamo che non stanno proprio bene fisicamente, allora proviamo a dargli una mano, senza troppe manipolazioni, altrimenti è finita. No, certo. Se invece stanno bene e sono in forze, vediamo che cosa succede. Il problema qual è? Il problema è che sono molto piccoli e quindi la presenza della madre gli garantisce comunque protezione da parte di altri animali, cani, lupi, la difesa da parte di altri orsi, magari maschi dominanti. La speranza è che non ci siano manipolazioni e che loro ce la possono fare da soli, perché come dicevo prima non sono troppo piccoli ma non sono troppo grandi, certo. Quindi magari ce la fanno. Per noi è stato una sconfitta. Abbiamo visto vanificare tutti gli sforzi di conservazione perché non ha solo ucciso un orso, ha ucciso un'idea e quindi per noi è stato uno shock anche emotivamente perché comunque su Amarena abbiamo lavorato tantissimo e quindi vederla morire, vederla in una pozza di sangue è stato per una sciocchezza perché io ho detto quanto vale un orso? Vale meno di una gallina. Sì, succede perché purtroppo poi
e per quanto tu metti in atto tutte le misure, le accortezze, la protezione, c'è sempre appunto la persona che vanifica i tuoi lavori, quindi è al sicuro sì, ma finché diciamo purtroppo non possiamo controllare l'animo umano. L'uomo è imprevedibile così come lo è la vita. Amarena's orphan cubs were never caught. They have returned to the wild.